Cine eu? Nu s-a făcut albastru. Ei, băi, asta nu e că e albastru. Știi? Ei, băi, așa nu e albastru. Focul nu e albastru. Nu focul albastru. Asta o obține de albastru. Și-o văd. Ia ca cum se scrie foarte sus. Da, băi! Dacă la roși, se stânge. Așa ce este un pip, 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 pip. Wow! Băi, cu ce nu mai merge asta? Cu ce nu mai merge asta? Parcuristul specialist! Uitați-vă la parcuristul specialist! Băieți, uitați-vă la parcuristul specialist! Uitați-vă la parcurist! Ei, băi, tu așa nu... Parcuristul chemos! Ce stați? Mai aproape de el. Băi, tu vezi că și murdare tableta? Hai, nici nu vine! This is parcuristul! Ia, băi, cum mergi! Uite cum mergi! Vreau să fac și eu! E gata, de-am nu mai merge. Asta de-am ea magie! Hai să ne uităm, lasă. Ia, și jos. Eu am crezut că acolo nu deschis, știi? Ce fain! Nu, lasă așa. Deci de sus se vede foarte bine. Ei, băi, sora ta îmi pune în ea like-uri. Dar și ea vrea să mă susțină? Da. Ei, băi, n-apuc. Eu pot și în viață să nu mai fac video. Eu pot și în viață să nu mai fac video. E pentru și asta. Eu nu-ți prindesc nicio fig de bani. Uitați-vă pe pravă și uitați-vă Nevina arde iar pe pravă și de aici. Și классно arde așa. Nikit, îl știi pe Figaro? Nu știu, dar ce? Măcar. E specialist în parcurs. Totul. Băi, ating podul! Ei, și? Iurește? Eu nu m-am jucat. Nu eu, asta el are, nu știu de unde. Eu ating tavanul! Cu cea mai mare! Dar cred că nu. Ca niște furnici! Parcă pasăre să... Ia presă.